preț, dar fără niciun man Iar sunt inutile, numai tu știi viața-mi de aripile bile în Jamaica sau în Chile inima face bom numai pentru tine numai pentru tine N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și-o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion și îți cânt așa cu chitara mea Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama Zile, eu alerg Naku, smooth ba na CV hanap mo? Laro ka lang TV nasa profile ko.